De mult, de mult, foarte de mult, după ce se formase întreg sistemul solar, planeta noastră se pomenea a fi cea mai pitică dintre toate. Pe lângă faptul că eram cea mai pitică, eram și cea mai colorată și cea mai neastâmpărată. Da, neastâmpărată! Știți de ce? Cine știe? Ia să-mi spui și mie! Deci, planeta noastră e neastâmpărată pentru că se comportă exact așa cum ne comportăm noi pe ea. Deci, dacă noi pe planeta Clownela dansăm, ghiciți, ce face planeta? Exact! Dansează printre celelalte planete din univers. Apoi, dacă noi cântăm, ce face planeta noastră? Da, cântă pe diferite note muzicale. Iar când noi dormim, ce face planeta noastră? Doarme liniștită și probabil e tare fericită, exact așa cum ar fi fericiți părinții voștri când voi adormiți după o zi aglomerată, da, părinți? Așa, deci, celelalte planete, văzându-ne cât suntem de jucăuși și veseli, ne-au numit o planetă, planeta copilăriei. Apoi au zis, bine, de la început eram planeta pitică, planeta colorată, planeta dansatoare, cântăreață, zâmbitoare. Da, dar noi știți cum o numim? Noi o numim planeta Clownela. O planetă prietenoasă unde încap mulți, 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 mulți copii. Și o planetă unde se îndeplinesc visele tuturor copiilor!